Ja. Ca un lord asmatic, simpatic, vorbesc pe rapid. Sunt antiorcidvid, incapabil de a ține pasul tu latre. Ca un doberman din gratic, o suntem primate, pramati. Ține-te bine, băi tanti, sunt criminal ca Ted Bundy. Cu riscul de a deveni cringe, insista mai fi pe aici. Rimând de aproape 5 luni, oameni vreau să adun. Pasionați de poeme și exprimare în rime. Căci relaxant ca la terme să scrii poezie te ține. Să încerci să legi două cuvinte, ce la coadă să sune. Înturit caracteristica anume, deci muzical cum s-ar spune. Observ că mulți oameni și-ar dori să facă și rap, dar sunt prea preocupați de ce zic alții de pap. Și ajung să sune ciudat, căci nici ei nu se cred de pap. Hip-hop-ul nu e doar smadoială, ci și ce ai în cap. Și atunci de ce toată lumea cântă la început despre bătăi și pac-pac? Nu știu și nici nu mă frământă că nu sunt din aluat. Am luat un beat din sertar și pe loc am scris și am dat. Ai vrut să auzi ceva inteligent, dar deja sună abstract. Ca teoria lui Heisenberg, ia-ți un Nobel, băi tati. Mergi la Taco Bell cu el, să-ți iei un burrito cu antic. Citește din Bloomberg, fii la curent ca un ștecher. Mereu drept ca un echer, înțelept ca Ezechiel. Căută-ți un rit de creație, nu scrie doar la inspirație. Disciplina e ca un tren ce nu oprește în stație. Deci trebuie să-l prinzi din mers. Nu ți se pare firesc să muncești pentru ce-ți place, chiar dacă te umpli de stres? Am scris mai mult decât am citit, asta e îngrijorător. Deloc încurajator, am nevoie de ajutor. Dar trebuie să mai dau drumul ca un spirit ejaculator. Ca niște pantofi din piele cu număr mic la picior. Sună vulgar și aleator ce-am zis ca un randomizator. Te săturai de că eram previzibil, ușor și plictisitor.